It's showtime, folks! Cu Vranies pentru Lemnaru, ocazie bună, centrare, gol! Centrare deviată a lui Lemnaru din Nuno Diogo și în minutul 45+1 Pandurii deschid scorul. Acum nu-mi dau seama dacă este golul lui Lemnaru sau autogolul lui Nuno Diogo. În mod normal, din ce am văzut pe această reluare, traiectoria mingii nu ar fi fost direct pe poartă. Încerca o centrare Lemnaru. Și ocazie mare, gol! Vranies reușește să dubleze avantajul pandurilor. CFR-ul în genunchi și la propriu și la figurat. Stoian Vranies duce scorul la 2-0 în acest minut. Vedem pentru atacanți, iată o centrare bună pentru But, șut și gol! Bastos marchează din marginea careului. O minge care l-a păcălit pe Mingote, i-a trecut, am senzația, printre picioare portarului portughez al pandurilor. Și CFR revine în acest meci. Minutul 25 al reprizei a doua, minutul 70 al partidei. CFR reușește să marcheze pe terenul pandurilor. Noi revedem faza, centrarea lui Nicoară. Și fix de la 16 metri, dropul violent al lui Rafael Bastos trece prin